săritură, Petru de tentă de 3 ori. Ne oprim, poziția întâi a picioarelor, săritură din poteatea, 1, 2, 3, bum, eșape. Da? Și am terminat, că nu putem să depășim timpul normal de pregătire al unei eleve între 5 și 8 ani. Da? Frumos, între voi așa, ca să vă văd pe toate. Vesele, radioase, palmele, paralele, podeaua, cum este la ea în spate, nu vreau să fac acest rezultat cu ele sunt la început de timp. Dar venind și de aici, au fost atât de dragi și de simpatice, încât era imposibil ca să nu facem acest exercițiu împreună cu doamna profesoară Silvia Dameru, pe care atenție, căutăm melodia pentru patul primar. Da, toată lumea pregătită, în față, frumos. Numele, îmi trebuie numele lor, rugați-mi să scrie numele lor, da. Așa. Bun. Pentru faptul că ne-ați făcut atâta plăcere, invit pe fiecare, cum și-au pe numele, să vină în lateral reverență, în lateral reverență și în față reverență. Ana Marie Bianca. Foarte frumos, bravo, aplauze. Cristiana Anastasie. Ecaterina Andronar. Foarte
Maria Voiniciu. Înainte de a intra în programul nostru propriu-zis, vreau câteva cuvinte despre ceea ce a semnat acest eveniment unic în pedagogia poeticului clasic românesc și nu numai reține. Tabele școlare se organizează peste tot în lume. Tabele cu profil vocațional colegiat sunt extrem de rare sau inexistente. Din cunoștințele mele ca profesor și istoric de balet, în afară de cele câteva tabele organizate în țările baltice, dar care nu sunt tabele vocaționale, ci sunt tabele recreative, această tabără este unică în Europa și poate și în lume. Două cuvinte despre istoricul acestei întâmplări. În noiembrie anul trecut, după extraordinarul succes al concursului de balet de la Botoșani, organizat de Societatea Culturală Artistică din subsemnatul și pensiunea, contribuția remarcabilă a domnilor Tudor Buchinescu și doamnei Lidia Buchinescu, care prin căldura sufletelor lor arătată copiilor ce au participat atunci, copiilor săraci, mereu la copiii de la Colegiul Național de Coreografie din Chișinău, una dintre primele 8 școli mondiale de balet vocațional din lume. Am visat împreună toți trei, dar Tudor Buchinescu, Flavius Damian și cu mine, la o tabără de vară. Era un vis. Nu știam dacă va fi sau dacă nu va fi. Iată-ne că am demarat această acțiune unică, fără ajutorul nimănui. Un ajutor. Bun.